Doamnelor și domnilor, bună seara! Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Sub semnul întrebării. O ediție în care continuăm cumva subiectul care are în acest moment în România multe, foarte multe semne de întrebare. A fost sau n-a fost drona căzută în România? E un subiect pe marginea căruia apar în fiecare moment tot mai multe informații, ba mai mult, se zvonește la ora la care discutăm în momentul de față, că ar mai fi căzut o dronă undeva, tot pe acolo, în zona deltei Dunării. Deci că ar fi nu una, ci două. Controversele în spațiu public sunt numeroase pentru că ne vom uita în seara aceasta la imaginile de la fața locului, de acolo de unde a căzut drona. Am consultat o suiu de specialiști. Groapa e cam mică. Sunt copaci arși, dar la înălțime și iarba în jur nu e pârlită. Și atunci toată lumea vine și spune cum Dumnezeului a ars drona doar vârfurile copacilor și n-a ars nimic pe acolo pe dedesubt. Desigur, la toată această chestiune se adaugă marea controversă legată de anunțul președintelui României, domnul Klaus Iohannis, care mai întâi ne-a spus că nu, n-a căzut nicio dronă, după care, așa cum am spus și aseară, a sucit-o ca la ploi și ne-a spus că da, a căzut o dronă. Și nici n-a apucat să confirme armata României ce dronă, când a căzut, cum a căzut, că deja secretarul general al NATO anunța astăzi într-o declarație de presă că e clară situația, în România a căzut o dronă rusească. Invitat în emisiunea din această seară, la momentul la care deschidem această emisiune, este profesorul, publicistul, scriitorul Florian Bichir, căruia îi mulțumesc foarte mult pentru prezență. Mulțumesc. Bună seara! Bună seara, bine mulțumesc de sufletul, domnul Turcescu. Îl așteptăm, domnul Bichir, și pe domnul H.D. Hartmann, care e pe drum, sosește dintr-o clipă în alta, să discutăm despre această chestiune, eu zic extrem de controversată, dar hai să vedem. Întreb așa, Florian Bichir. Când ai auzit declarația președintelui care a fost sucită de la o zi la alta, ce ai zis? Care a fost reacția ta de om atent la informații? Sunt foarte atent la informații și încerc și rău și pe telespectatorii tăi, care știu că sunt destul de mulți, să nu o judecăm în chei politică. Aici e vorba de securitate națională. Păi da. A fost informat ministrul apărării, despre care eu, deși PSD-ist, trebuie să spun aici, încerc să fiu cât se poate obiectiv. E un om foarte serios, a declarat că tot el l-a informat. Zici că e serios? Da, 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 eu și cunosc. L-a informat pe președinte că nicio rachetă, o dronă rusească n-a vorbit, după care a venit cu completări ca urmare a datelor furnizate de specialiștii MAPN din teritoriu. Nu pot să zic că a fost nici eroare, nici vreo mare gafă din moment ce imediat... Nu? Cum imediat? Robert Turcescu, bănuiesc că ai făcut armată, nu? Nu. Nu, mai bine. Slavă Domnului. Sunt colonel fără armată, pe cum știu o țară întreagă. Da. Da, vă ție felicită ce zic. Da. Dar oricum te pricepi. Să-l felicităm pe Oprea. La ce granițe are România, tu-ți închipui că armata română stă și păzește centimetru de centimetru. Din datele pe care le-am, și eu zic că mă pricep și sunt destul de bun specialist. Nicio dronă, fragmente din dronă au lovit teritoriul românesc. Teritoriul românesc nu a fost atins. Era de așteptat, dacă îmi permiți, domnule, să fac un intru până vine și pe terenul nostru Arman. Pentru că în conflictul ăsta care e hibrid, și Ucraina, trebuie să fim serioși, dincolo de Federația Rusă, are interesul, să spunem, chiar strategic, de a implica și restul țărilor în conflict, dacă se poate și NATO. Ucraina are acest interes? Da. În urmă cu o lună jumate, țin să vă raportez, domnule Turcescu, vă rog, că mai multe drone au lovit Polonia. S-au demonstrat că unele din ele erau ucrainie. De autoritățile române, eu zic, cu destulă competență, nu ne-am grăbit să luăm o decizie. Pentru că, vreau să mai spun, deocamdată toate locurile sunt în cercetare pentru că fragmentele le-au fost luate. Presupusa dronă rusească, asta s-a dovedit că e rusească, da? Păi s-a dovedit sau nu s-a dovedit? S-a dovedit. Hotărăște-te acum. Ai zis că încă sunt în cercetare. Dacă nu mă las să spun ce? Ascult. Să vedem. Era una de spionaj, pentru că n-a avut încărcătură explozibilă. De-aia spui tu, erau puține, erau puterică, erau puține. Nu sunt dronele de care vorbesc. Și-a doborât-o cine? Încă nu se știe, nu ai noștri. Deci nu ai noștri. Nu ai noștri. Probabil există și defecțiuni la ele, ori fi tras ucrainienii în ele, deci au venit niște fragmente. Eu vă dau niște informații de ultimă oră. Dacă mă întreb, nu o să mai zic nimic. Și începem cu speculații. De ce te super pe mine? Întreb. Nu glumesc. Dronele. Și eu glumesc. Dar asta, nu pare de glumă. Dar nu e de glumă. Asta se pare că era de spionaj. Și vă spun în serios așa, pentru că nu aveam încărcătură. Vreau să vă mai spun că iar se fac tot felul de speculații. Ați văzut că eu când mă documentez și mă pricep. V-am dat și un film, sper să-l puneți. Ne pune.
Dronele cu care am fost noi obișnuiți în noi, așa, specialiștii, să zicem, domeniul în Nagorno-Karabakh, erau alea turcești. De data asta, când aud ce am văzut pe toată televiziune, cer scuze pentru lipsa lor de profesionalism sau urechism, că este așa. Și asta în jurnalist, nici măcar nu sunt rusești dronele. Rusești. Sunt iraniene cu care a atacat Ucraina. Da? Nu e pentru prima oară când le folosesc ucrainienii, le-au folosit și în Yemen. Nu, iranienii, că sunt de producție iraniene. Okay, da. Rușii le-au importat de un an jumate și nici până astăzi nu avem chiar toate datele de la ei și urmează să le fabrice și că le-au plăcut foarte mult. Și se numesc Shahed 136. Ce înseamnă asta? Nu sunt alea turcești mari, înțelegeți, enorme, și costă și aia 1,5 milioane. Astea sunt mult mai mici. Știți, ca în filmul Hitchcock, știi, ca ciurile mai mici. Așa. Te năpădesc, asta e și ideea de a te năpădi. Nu e una mare, cu explozivi, rup și tot. E un alt stil de dronă, de aia le și place așa mult. În Ucraina, am și hărți, dacă vreți, au zăpăciți, pur și simplu pulverizează. Cu 50 de kilograme explozibili și penetrează. Fac ca o ciurială, lanțul de porumb, rad, tot, da? Deci, acum proveniența s-a dovedit a fi rusească, aici ne-am liniștit. Nu poți să iei o decizie, domne, că implici și NATO într-un război, să zici, domne, ne-a lovit o dronă rusească. Poate fi și o eroare. N-am fost neutri sau la margine sau trece o bombă dincolo. Nu înseamnă că intri imediat în război, în atacat ruși. Și atunci nu trebuie să-i măsuri primite. Eu vorbesc acum din punct de vedere, zic eu, de profesor, de om care a făcut Colegiul Național de Apărare, că mă mai pricep. Acum s-o dăm că e de vină ăsta. Am văzut că și-a luat o săracul ăsta de ministru. Că, ba, mă, bă, nu aștiu, nu aștiu, domnule. Stai, dar ascultă-mă un pic. Pot păzi toată Dunărea să știu că vin câteva fragmente. Și ăla n-a făcut explozie, încă o dată o spun. S-ar părea că e... A luat-o și noi la Cuma, la Ciocan, ca să zic pe cinstite, pe bune. Că dacă alea sunt iraniene. Datele americane, Pentagonul nu spune care la asta și Shahed, la iraniene, care poate să fie limita maximă de acțiunea lor. Pentru că n-au fost folosite. Nu acum se știe despre ele mai nimic. Da, trebuie încet, încet, din bombă în bombă, rămășiță, rămășiță, luăm și ne vedem cam cum, știm cum arată, că e pozată, e tot, dar nu le știm toate astea. Iar neavând loc explozia, nimeni nu s-a sesizat de acolo și a fost niște fragmente, le-am găsit a doua zi. De aici se încep să spui, știi că nu sunt mare fan Iohannis, că mă bate Dumnezeu. E președintele României, nu discut, da? Dar acum e am luat degeaba, și mai ales pe ministru. Cum adică președintele României nu discută? Deci, nu-mi place uite, să-mi acuz... Ia dați filmarea cu domnul Iohannis. Prima chestie în care ne-a asigurat domnul Iohannis că nu e niciun fel de dronă. Deci declarația de marți cu domnul Iohannis. O mai vedem o dată. Atenție foarte mare, vă rog, eu pe toți cei care ne privesc. Dacă atenție vrem să vălim, ne la cuvintele domnului Iohannis. Nu! Eu în momentul ăla m-am liniștit. Eram acasă, m-am uitat, au zis să vorbească de dronă. Am văzut președintele României ieșind și sigur de sine cu ce era ăla. Premierul belgian, nu mai știu care venise pe la București, da? Așa, ne-a spus foarte clar, uitați-vă și la fața domnului Iohannis și la felul în care accentuează cuvintele. Priviți! Nu a existat nici o piesă și nici o dronă și nici o altă parte a vreunui dispozitiv care a ajuns în România. Noi avem control total asupra spațiului nostru național. Am verificat absolut tot și pot să liniștesc populația. Nu a existat nimic ce a ajuns în România. Da, bă, radele românești. Stai, mă, stai, nu, stai puțin. Informațiile după am cum... Stai chef să te vorbim. Nu, pe al tău ministru, pe prietenul de domnul Tâlvar. Dar n-am zis că e prieten, că nu... Mă rog, prietenul meu, prieten. Da, așa, a, zic așa, nu-l cunosc, da, zicem așa, eu prietenul cunosc, meu. Eu pare un om extrem de serios. Da, și mie, bineînțeles. Deci domnul Tâlvăr a admis că domnia sa este cel care i-a furnizat președintelui Iohannis, certitudinea că nu există, cum a zis domnul Iohannis, niciun fragment, nici o bucățică, absolut nimic. A zis domnul Tâlvăr, da? A zis dronă. Domne, nici bine, dronă, și-am găsit a doua zi, doamne, iartă-mă. Păi, când a dat președintele aceste informații, se presupune că domnul ministru al apărării pusese deja, a zis, un batalion întreg să scotocească pe acolo, bă, să vedem, e vreo dronă sau nu e vreo dronă. Și l-au găsit după. Păi cum, dar de ce eu mai dat? Băi, Robert Tucescu, una, încă o dată îmi pare că n-ai făcut armata, asta dar e. Mă duc dacă ții morțiși să-mi dea astea șase luni și mă duc la teriști, unde să mă duc acum să fac instrucții. Nu știu dacă mai există, nu mai există, stai, le-mi glumesc, fiat. Radar n-a apărut nimic, da? Deci era clar. Nu a apărut, că ea din Germania au zis, presa a zis deja, au dat coordonatele unde a căzut. Au dat, lasă. Păi cum aia, ziariștii de la RTL? Bine, m-au dat și primii dacă vreți. Păi da, o și-au zis.
Uite, au căzut la voi. Fragmente din. Fragmente din. Explozie n-a fost, fragmente nu le-am văzut în Culeba, aia. Culeba al ucrainenilor. Bine, gata. Mai Culeba al ucrainenilor a urlat pe Twitter sau pe ce comunică el, pe nu știu ce, pe conturile de socializare. Pe Twitter au dat rușii fragmente. Așa ca zis, rușii au dat ca va să se... V-a picat o bombă în Ograd, o dronă în Ograd. Culeba. Deci, la certa Radu Tudor, cum? Dar nu știi? Cum nu știu, e regulă. Da. Dacă ai încredere, n-am început. Nu, l-a certat pe Culeba, i-a spus, Culeba, prezintă dovezi că a picat la noi drona, i-a certat Radu Tudor. Adică că îți dau eu poze, lasă-mă, doamne, iată. Da. Dar fragmente, rușii au dat tocmai pentru a evita o escaladare, să spună că intenționat au lovit. Da? Uh-huh. Dar au fost fragmente, încă o dată spun, n-a fost explozie și n-a picat pe radar. Da, deci, doamne, iartă, armata română, armata NATO, de ce n-a știut să-i spună președintelui român? Păi dacă n-a apărut pe radar și nu s-a zis o explozie, ce era să-i spun? Nu a fost, domnule, nimic. Tu ce-i comunicai? Domnule, mai căută. Domnule, dar cum vezi tu... Adică e ceva ce nu înțeleg. Dar cum vezi tu un război de ăsta cu... Dacă n-am explozie pe graniță? E cum n-a... Ce explozie? Cum? Ne-au arătat fragmente? Au fost fragmente. Ia arătați fotografiile, uite locul exploziei, uite, îl vedem în momentul de față. Ia uite. Și că au ars niște copăcei pe acolo, că e o gropiță mică în toată povestea. Domnule, nu zic că nu s-a lovit teritoriul României prin niște fragmente. Da. Dar multe sunt umflate ori pentru a fi jucate politic, ori pentru a face și o anumită psihoz. Ții minte în urmă cu o lună, era în concediu ca și mine, când a zis că o mină rusească a lovit la Costinești. Da. S-a dovedit că era o bombă artizanală pusă de niște puști. Au căutat scafandrii maritimi de la venit rău, n-au găsit nici urmă de min. S-a dovedit asta că era o bombă de pusă de niște puști? Da. Ce puști sunt aia, mă, care nu pun bombe pe la mare? Da, a fost bombă. Și cum l-a dat fata televiziunea o lună jumate? Dar de ce l-aș crede pe ăla care a spus când i-a spus că a fost bombă pusă de niște puști? Unde? Și nu aș crede că păi a fost o mină. După aia. De ce nu mai intră la Ministerul Apărării Naționale? Păi, dar de ce? Unde sunt puștii aia? Cine sunt puștii aia? Păi să-i caute, nu-i treaba mea. Pentru că o mină marină, băi, o mină marină are fragmente. Vine unul și îmi spune, zice, n-a fost o mină marină, a fost o bombă artizanală făcută de niște puști. E și mai năucitoare chestia asta. Bun, adică niște puști împiți pun o bombă marină în plin sezon estival și nu-i vedem cu cătușe. Nu știu cine a fost, am zis niște puști, nu știu cine a fost. Dar fragmente la o mină rămân în mare, au stat scafandii acolo 3 zile. Așa. Au luat fiecare fragment, niciuna nu-i de mine. Lasă-mă, doamne. Deci tot nu știm ce a fost. Nu. Păi. Aici știm, dronă rusească. Dar încă o dată ți-a spus, dacă n-a explodat și nu-i de aia iranian, s-ar putea să-i de alt calibru, puneau aia noștia pilă și s-ar putea să fie chiar de spionaj, pentru că au și de-astea de spionaj. Americanii cu și-au dat seama, vezi, asta nu spune. Nici Radu Tudor, nici specialiștii, da, de asta. Au trimis un avion imediat ce s-a anunțat, deci ai noștri chiar sunt integrați armata română, pe bune. Nu că țin eu cu armata, și un avion special al lor a trecut și a survolat teritoriul, pentru că survolează și Ucraina, și au descoperit și ei cu mijloace că aici au fost niște fragmente. Ăsta e adevărul, dar dacă n-am prins-o din prima zi, că aia n-a bubuit. Ai auzit de domnul Tudor Cernegă? Sau Cernegă, mabar, nu știu care. Cernă vine din slavă, da, negru, Cernă, negru, da. Domnul Cernegă este primarul de la Ceatalcui, de acolo, de la Delta, de unde a căzut dron. Am citit niște declarații interesante. Mi-a plăcut aia să avem grijă de român ca de ucrainien, nu mi-a plăcut aia prea politizat. Cei de la Libertatea s-au dus și au făcut un interviu cu domnul primar. Și la un moment dat, reporterul de la Libertatea îl întreabă. Atenție, mare. Domnul primar, spuneți-ne, vă rugăm, cum a fost găsită drona? Da, ce, l-a găsit el. Tudor Cernegă zice, trebuie să știi, să cauți. Deci cu alte... Da? Da, da. La face ochii mari. Unde mai precis întreabă ăsta de la Libertate? În pădure, între dig și mal. Eram curios de locația care a apărut pe internet. Da. Deci primarul, vezi, doamne, de la Ceatalcoi, s-a uitat și a văzut locația pe internet. Zice. Mi-am spus, dacă e acolo, eu o pot găsi. Cunosc bine toată zona. Și am vrut să mă conving. Sincer, nu mă închipuiam chiar să fie ceva acolo, dar erau fragmente metalice din acea dronă. Da. Păi dumneavoastră ați găsit-o, face ochii mari, reporterul de la Libertate. Dar cine credeți? Zice primar. Păi cine vrei să găsești? Păi purtătorul de cuvânt al meu, APN, zice reportul, a declarat că fragmentele au fost găsite aseară. Da, de militari. Încă o dată, zice primarul, bate cu pumnul masă. Eu, personal, le-am găsit azi dimineață. Nimeni altcineva. Apoi am raportat imediat domnului prefect. Și de ce n-a luat foc nimic în jur, zice reporterul? Pădurea e aproape uscată, sunt o mulțime de lemne care s-ar fi putut aprinde. Era de spionaj încă o dată. În noaptea de duminică spre luni a plouat foarte mult aici, zice. Există o bucățică de loc unde a luat foc. Și n-a luat dar focul s-a stins de la ploaie. Da. Băi, suntem în filme cu Stan și Bran. Credem că bravo, România... că voiam să spun cu proști. Da, cu proști rău. Da. Deci credem că România e atacată de ruși acum, cu drone, ultima oră, nu sare președintele, nu sare ministrul Tâlvăr. Vai ce se întâmplă. O nenorocire. Și de fapt,
o dronă de spionaj, o găsește primarul și zice că a plouat, s-a fusit bomba, care n-avea explozive. Băi, nu-i film cu tâmpiți, dar tu te uiți ce penibil sunt. Puneți pe ecran, dați-ne pe noi afară deci, din tâmpin. Ferestre, puneți, vă rog frumos, aceste fotografii de aeropul Codin Brâncu. Deci arma secretă a rușilor pe care a stins-o primarul sau a plouat. Uite-te, cineva încearcă să ne convingă momentul de față cu o groapă care este, de zici că este groapă de porc mistreț și atâta. S-au tăvălit doi porci mistreț la un moment dat acolo și au făcut o gropiță, zici, la un moment dat, așa. Robert, aia cea este... mai mică dronă are 2,5 metri. N-a rupt nici crăcile aici. De ce atentat a fost, uite, nici n-a ars un copac. Băi, dar noi suntem cinsterizăm România. Deci ăștia ne spun nouă că în momentul de față că a căzut drona peste România, toată povestea respectivă. Și uite, a rupt două crăci, a găsit-o primarul. Eu cred că Iohannis, săracul, a fost de bună credință și a tâlvăr la salutare, Hajder Harman, bine ai venit alături de noi. Stai liniștit, gata, nu-ți mai cer. Te-am așteptat. Bună seara, îmi cer scuze, a fost o greșeală. Stai liniștit, gata. Am găsit OZN-ul, Robert Turcescu. Nu e adevărat. Eu cu sigla SUA, caut de 25 de ani, fac parte dintr-o structură de căutare a OZN-ului. Stă unul la pește, o clipă, cu UPA. Păi nu, am găsit, păi nu, asta vreau să-ți explic. Stă unul la pește, vine o lumină din cer, coboară marțianul, face poze cu el și pleacă. Da. Și aruncă fraierul piatra în apă și 1000 de deștepți vor să o găsească. Vor să o găsească. Bun. Da, o scoat. Domnul Tâlvărier de la Șopron TV, cu aparatul de filmat de la Șopron TV, ai, nu fi rău. S-a dus, ba, sunt rău, nu, sunt rău. Așa zi. S-a dus, de la TV. Așa, de la TV. S-a dus să ne arate o groapă că a descoperit el OZN-ul. Scurt. A fost presiune mare pe el și trebuia să se ducă. Scena este... Se duce. Domn profesor. În blugi și cămașa cu mâine. Vrei să se ducă în combat. Și cu șeful. Îmbrăcat în armă antidronă. Și cu șeful statului major. Hai mă, că e Caterin, că-mi place la tine. Domn profesor. Și șeful statului major general își permite să intre într-un asemenea joc. Îl înțeleg pe civilul. Dacă nu se ducea, îl demiteau până acum. I-a atacat în România. A venit OZN-ul, vorba ta. Bravo, îmi place mai este. OZN-ul, a luat două crăci, a găsit-o primarul. Dacă era primarul cu câinele... Și ăla probabil că este vreun trăznet care... Dacă se ducea primarul ăsta deștept cu câine, se picea câine pe drona rusească și n-a zis... Eu m-am prins. Nu v-ați dat seama ce a atentat la adresa României? Au luat două crăci, a găsit un primar înainte armate. Pe ăla îl facem colonel. Stai puțin, că dacă ar fi fost o discuție la nivel doar de primar de la Çatalköy și alții de așa, am fi zis, bă, suntem într-o... Eu când am văzut că treaba asta se duce la vârful statului român, îndrăznesc să întreb cui folosește genul ăsta de sucire de pe o zi pe alta. Dar cui folosește, că ai citat din primar, care mi-e simpatic? În care, adică ce, mă faci, pui vreo vină mie în cârcă? Nu, dar primarul știi ce zice? Primarul ce, eu am găsit drona. Le-a dat cu mai zice ceva extraordinar. Mi-a plăcut, a zis, domne, va trebui ca cei care sunt acolo în zona dronei să fie mutați, să fie ajutați ca ucrainienii. Da. Bă, nu-i tare, mă, isterizezi jumătate de județ, se mută aia de acolo că a căzut... Sunt 8 locuitori. Da. Măi, în acum... acel, iartă-mă o clipă, Robert... În acel sat cu nume Tătărăsc, apropo, este o fost așezare Tătărăsc. Tătărăsc, așa. Așa, excepțional numele, este de un exotism care mie mi-a plăcut așa ca profiler, zic. Mm-hmm. Sunt 8, între 8 și 10 locuitori. Bineînțeles că omul își face probleme pentru mica lui comunitate. Da. Problema este că el în august, am găsit, în august declara că i-au trecut dronele deasupra. Bineînțeles că nu l-a băgat nimeni în seamă. Așa. Și ne povestește, domnule, este scenariul de OZN. Exact cum ne spun oamenii că s-au întâlnit cu marțienii, așa ne spune. Și domnule, băiatul, e un băiat la noi în sat, care era în Șopron și a trecut, domnule, drona peste șopronul lui. Da, frumos. Domnule, asta era în august. Noroc că nu l-a prins pe casă. Domnule, sigur trec dronele, dar încă o dată. Sigur că trec dronele. Să isterizezi o țară și întreagă. Să umilești un șef de stat pentru că acest tâlvăr, ducându-se cu TV-ul după el și cu șeful statului major general al României, da, a umilit declarațiile unui șef de stat. Domnule, oameni buni, oameni buni, eu vin dintr-o lume, multă lume sau puțină lume știe ce am făcut eu 25 de ani, dar vin dintr-o lume unde regula cea mai simplă pe care o înveți la Academia Diplomatică a Statelor Unite este în momentul când șeful tău de stat a declarat că n-a plouat și vine CNN-ul și arată, a plouat șeful, ești tu ciuciulete, tu ambasador, tu ministru, tu secretar de stat, tu oricine, membru al birocrației statale americane, spui ca șeful tău. Statul nu minte, șeful statului nu minte. Dacă șeful tău de stat a spus, n-a căzut o dronă, noi ne puteau găsi 5, 7, 10. E, uite, nu-i așa.
Ei vor regluca de a diplomației de-a ta. Cineva, în România, în inițiativa celor trei mări, nu, eu sunt foarte dur aici. Primarul, domn profesor, cineva a umilit șeful statului în summitul șefilor de stat a inițiativei celor trei mari. Numai așa se poate vedea. Eu nu văd în cheia asta. Ba da, numai așa se poate vedea. Când vorbești de siguranță națională, întâi păi da. Așa ceva, nu poți permite... Ba da. Asta este analiza mea. Uită-l. Și ca a doua zi, dacă nu se ducea ministrul Tâlvăr, încă o dată spun, mă, bă, că n-ai o plăcere față, eu am. Nu, nu se ducea la fața locului cu șeful statului major, că el e practic șeful armatei. Da, da, bă, normal, militarul cu cel mai înalt grad. Nu. Da. Oficial, că așa trebuie să fie ministrul, partea civilă, care face politic de apărare, șeful armatei Petrescu, general. Dacă nu era la fața locului, urla România, ne atacă rușii, nici nu v-a durut, unde nu sunt, la petrecere, la aia. E, nu. Bă, parcă nu mai ai început să lucrezi în presă. Nu, nu urla nimeni. Da, vreau să ne uităm puțin la... Poziția oficială a statului român a fost că nu a existat o dronă care a căzut. Simplu. Poziția oficială, Florian, adică aceasta este poziția, o mică, aceasta te-a urmat. Un mic intermezzo în care difuzăm... Uite cum arată o dronă, în care difuzăm... Cine avea interesul să-l compromită pe Iohannis? După ce bună întrebare! De la Dajos și bună întrebare! L-a dat pe dâncul jos că nu s-au înțeles. Bună acum întrebare! Cine a avut interes să-l umilească pe șeful statului român? Și crezi că asta vrea Tâlvăr, ministru? Eu nu cred că a știut. Și ce l-a fost păcălit? Da. Bă, e deja un complot armatei împotriva lui Iohannis. Vor armatei, eu n-am spus al armatei. Eu cred că este vorba de un complot de alt tip, de o propagandă de alt tip, în care autoritățile române au căzut. Nu am spus al armatei. Tu știi foarte bine opinia mea despre armata României și știi foarte bine că eu consider armata României sfântă. Nu este armatei României. Și Tâlvăr și ceilalți au căzut. Maestre, ascultă-mă un pic, am preluat puterea. Am întrebat până să vii tu aici. Știi că cu o lună jumate, zi de zi, teritoriul polonez era bombardat, să demonstra că putea fi și provocări ucrainene ca să intre tot NATO în război? Mă grăbesc ca asta să dau o declarație. Da, aseară la 5 minute, el acolo fac sau cercetez? Și? Păi și n-au găsit-o atunci, au găsit fragmente a doua zi. Gata, la funcția la România. A găsit-o prima. Îți dai ce bombă extraordinar. Evacuăm tot. Lumea deja a început să zică, domnule, mă simt în pericol, m-aș muta și la o bilă. Dar de ce n-au lăsat-o așa? De ce n-au lăsat-o așa? Bravo, bună întrebare. De ce n-au lăsat-o să zică, domnule, n-a căzut, domnule, n-a căzut. Pentru că s-ar putea să fie. Găseam, să ducea vreunul de la Antena 3 sau de la Metropola TV, să caute. Uite, eu cu tine, și cu Turcescu ne duceam să căutăm noi dronă. Pot să răspund? Da, putea șeful ăsta să spună, fii serios, mai nu sunt urme de dronă, măi, s-a stricat unia motorul de la barcă. Exact, și l-a aruncat. E o barcă, dar a intrat și a luat foc. Pot să răspund? Că poate fi vorba, cum ai zis maestru înainte, și de un război hibrid. Rușii au anunțat, ca să-și ceară scuze, să nu zică că e, pe telegramul lor, vedeți că fragmentele s-au dus acolo. Ucrainienii au anunțat, au dat locații, au dat asta. Și atunci n-ai cum să nu o găsești. Că nu te ziceai tu, Turcescu, e obichim să notăm cu primarul. Dar de ce să nu o găsesc? Ai înțeles? Deci dacă, la infinit. Nu contează. Vă mai amintiți racheta ucrainiană care a căzut la Polonie și a ucis? Da, nu, au căzut mai multe. O clipă, nu. O seară întreagă toată lumea, o rachetă balistică, Associated Press, Rusia a traversat, cât are Ucraina? Cât doar ești istoric militar, are 1300 de kilometri lățime ca țară, de la ruși la polonezi. A trecut 1300 de kilometri, a mai trecut 300 de kilometri. A ieșit președintele lor, statul major, a făcut apel la NATO, intrăm în război. După aceea, a doua zi, a reieșit clar că era o rachetă antiaeriană ucraineană. Nici astăzi Ucraina nu recunoaște acest lucru. Spune că este rachetă rusească. Statele nu mint. Șeful statului nu minte. Tu nu-ți umilești șeful statului când ești la graniță cu un război de intensitate. Maestru, ești bun, dar mai are un an, că te trebuia să ia consilier la Cotroci. Doamne, își păzește. Nu merge. La cât l-am criticat? Să urmărim imaginile, a zis de cei 7, 8, 10 sau 80 de locuitori de acolo din zonă. Da. Măi, oameni buni. Și unul dacă e. Uitați-vă la aceste imagini. Da. Eu n-aș sta acolo cu bubuiturile astea, nu că o zi, o săptămână, da? Aș pleca înainte de acolo. Nu mai stai la un moment dat. Ce să mai stai? Priviți! Te obișnuiești. Te obișnuiești. Asta bubuie. Păi bubuie. Tot în port le-o dă. Tot în port, în port pleacă. În port se duce. Gata, acum. Gata. Uite. Direct în silos. Bă, ce suflu m-a mișcat. Uite, mai vine una. Plecați!
Bă, date mai în spate de acolo. Date. Altă, mai mult. Mai bine una. Mai bine, îți aude. Mamă, ce... N-ar că astea sus. Asta e mai aproape. Auzi ce trage ăla. Bă, dar nu se vede, frate. Nu se vede. Gata, cade. Asta cade undeva aici. La rezervă. George, și mai lua de mână, mă, frate. Mai vine una. Mai vine una, dă-te în spate acolo. Dă-te, mă, în spate. În spate. Dă-te în spate acolo, Iuli. Dă-te în spate de pe acolo, mai... Asta e mai aproape. Dă-te în spate, dă-te în spate. Dă-te la urmă. O întrebare pentru specialiști, nu pentru noi asta. Cum n-ai, mamă, din trei drone, le-am văzut noi pe astea acum, da? Antiaeriana aia ucraineană n-a reușit să nimerească niciuna? Deci, una la mână, ca să se înțeleagă. Păi zi-o așa! Bun. Da? De data asta, nu e similar cu România. România n-a fost explozie, că se trezea și primarul. Astea sunt dronele care, v-am zis, nu sunt rusești, sunt iraniene. Da. Da, încă o dată vă spun. Shahedin. Shahedin 139, 50 de kilograme lovești. Iar toată zona Ismailului, v-am trimis câteva hărți, care e ocupată numai de români, peste 80 de lovituri. Din fericire nu e decât un mort. Atacul a avut loc în jurul orei 4 și 15 minute. Au, deci, e doar urmă pentru că au fost foarte bine țintite? Da? Sunt foarte bune, că țintesc foarte bine și asta, cum să zic, a fost mai mult pentru teroare. N-avem filmări cu ce s-a întâmplat în port. Cineva aici dă un siloz. Da, un siloz și mai încolo un tractorist și ceva. Dar, în general, rușii atacă. Nu mai dau o noutate în zona asta cu acest tip de drone, atacă de pe Marea Neagră. Te așteptai, mă, normal să traverseze, cât a spus maestrul Mirește. Nu, le-au adus flota Mării Negre și de aici atacă. Deci nu pleacă din Crimea? Nu, niciun nu, caz. Nu crezut că pleacă din Crimea. Nu, nu sunt aduse, că mai sunt aproape aduse de mal, pentru că nu sunt atât, nu știm deocamdată au care au. Ele până în mare? Deci, da, de pe mare, pleacă pentru că asta nu sunt alea, asta nu sunt alea turcesc. Asta de 2 metri jumătate. E o știre ce ne spui. Da, este o știre. De pe mare. Și atacul principal, aici au filmat pentru că erau români, basarabeni, dai noștri, ăștia erau basarabeni. Dar se vede malul ucrainean, a zis ăsta antiaeriana ucraineană. Bă, se aude și un băzit, cam ciudat, dar nu prea le dibuie, asta iau și sistem antiradar, dar sunt mult mai complicate, de-aia și rușii vor să facă. Atacul a urmărit zonele portoare și funcționalitățile portoare, ei vor să blocheze. Nu se sperie un primar, dar al nostru... Rușii nu fac teroare cu genul ăsta. E totuși o strategie. Au atacat funcționalitățile portoare. Ei, și mai ales Dunărene. Dunărene, absolut. După Odessa, unde au și minat, puțină lumea știe, da. Și cealaltă parte. Și a venit cu flota în față ca să blocheze. Urmează și pe canal spre Dunăre. Aici e pericolul României. Da? Nu, și aici este pericolul blocării absolut exact de activității pe asta, Dunărea României. Pentru că da, Dunărea nu e Mississippi, da? Da. Doar să blocheze. Iar o parte. Dunărea, vă mai spun și cu asta închei scurtul meu intermețiu. Dunărea e un canal extrem de important din punct de vedere strategic. Noi, ca Navy, să nu se spere prietenii mei din marină, nu suntem așa de bine la cea maritimă, dar aceea fluvială este numărul 1 în lume. Pentru că o pătrundere pe brațele Dunării înseamnă că într-o singură zi flota rusească la Viena. Nu mai trebuie să faci jumate de să trec Polonia, să intru. Da. Înțelegeți? Tot timpul gurile Dunării, noi zicem gurile Dunării, ne explicând oamenilor care e funcționalitatea. Intră în aval cu niște torpiloare extraordinare, puternice și de viteză. Și de viteză, de viteză. De viteză, super, da, bine. Ori noi îi rupem aici, vom putea bloca aici, la fluvială, stăm foarte bine. Pentru că într-o zi la Viena, nu mai trebuie să faci. Sunt teorii militare. Păi de ce rușii n-au acum atacat o fac, niciodată? Acum o fac pentru... Domnul profesor, trebuie să ne explice de ce rușii n-au atacat România niciodată. Vreau să te întreb așa tot. Pe Dunăre sau Marea Neagră? Explicăm un pic. Hai să ne întoarcem un pic la ce ni se întâmplă în momentul de față. De ce a fost nevoie? Am înțeles, gogoașă, bun, dar gogoașa asta, da, a născut o emoție populară, internațională, cel puțin,
declarații ale secretarului general NATO, da? Toată lumea, atitudine, cutare, dronă, adică în Occident nu se discută, nu ia nimeni imaginile de la Çatalköy. No. Toată lumea spune, o dronă rusească a lovit teritoriul României, unei țări NATO. Da? Așteptăm să vedem dacă a fost cu intenție sau fără intenție. Ăia nu se gândesc că o dronă de spionaj care poate e atât și n-a avut încărcătură și a făcut poc. Da, a făcut poc când a căzut și ar stări copaci pe acolo. În Occident, în lumea occidentală, în țările NATO, și vândut-o așa. Asta să... De ce? Pentru că a fost pregătită. Da. De ce? Au și vândut. Cui folosește? Vreau să înțeleg despre eu, ce vorbim. Eu explicam aseară la emisiunea mea cu domnul, cu maestrul Cristoiu, dar explic și, tucă, și aici, da, și, cu, și cu Tucă. N-am vrut ca să nu se zică că îi fac publicitate. Te rog, spune de... Așa. A foie, că nu merge. Da. Că doar toți îl cunoaștem. Ideea era, eu am spus așa, inițiativa celor trei mări nu prea are la ora aceasta cu ce să se laude. Eu am spus-o întotdeauna, nu știu cum Dumnezeu din trei mări, una este o supra-blindată, super-blindată, Baltica. Da. Super-blindată. Și Marea Neagră stăm doar cu veliere. Uh-huh. Da? Și ne rugăm să tragă și ei un crucișător pe lângă noi, măcar să-l pui în raza Constanței, măcar să se simtă îndrăgostiți de pe faleză. Că sunt apărați, că suntem membrii NATO. O să te acum, domn profesor, bineînțeles că domn profesor are contraargument și de asta îmi place să fac emisiune cu dânsul. Dar, ideea este următoarea. Trebuia ridicată, să zicem așa, propaganda de război are nevoie să se folosească și de evenimente internaționale. Este pentru prima dată când in personam participă președintele Zelenski al Ucrainei. Uh-huh. Iar el a fost, împotriva lui au votat trei țări membre deja ale inițiativei, de a, ca Ucraina să devină automat membru cu drepturi depline ale inițiativei și a devenit membru asociat. Dacă ne amintim, președintele Iohannis a și anunțat că Ucraina devine membru asociat, urmând ca să îndeplinească etapele necesare intrării ca membru automat. Ucraina a cerut intrarea ca membru plin. Și trebuia să ridici puțin importanța inițiativei celor trei mări, summitului de la București, punând accent pe ce? Pe propaganda de război. Propaganda de război ce spune? Rușii atacă pe oricine. Asta e unul din pilonii propagandei astăzi de război și contrapropagandei NATO. Asta e istorie. Și asta este... Nu. Acum. Și că pericolul de atac la adresa unei țări alta decât Ucraina este la fel de mare ca și atacul în Ucraina. Deci chestiunea cu drona a venit să împlinească această propagandă de război. Problema este că nimeni, mie mi se pare, că nimeni nu i-a spus domnul Iohannis sau ministrul apărării sau primului ministru român, vedeți că se intră în acest joc de propagandă și trebuie să-l jucați și voi. De aceea această bâlbăieri, care a fost umilitoare pentru un stat membru NATO. Nu i s-a spus și președintelui Ion, domnule, facem o, avem o... Da, avem o chestie. Avem o chestie strategică, spuneți-i cum vreți. Dar strategică, e o propagandă de război. Nu, este o propagandă strategică, care este perfect atenție legală și justificabilă în cazul agresiunii de mărime rusă împotriva Ucrainei. Acum pot să răspund și eu. O clipă, un minut, că n-am terminat ideea. Problema este modul în care a fost implementată, a umilit șeful unui stat NATO și a făcut mai mult rău decât bine, pentru că rușii spune, uite și pe fraierii ăștia. Vai de capul lor. Vai de capul lor. Da. Mă uitam azi dimineață că vorbeai de Telegram, m-am uitat și eu pe Telegram, că am și eu transcripturile de pe Telegram, cum le-au toți analiștii adevărați, nu cei de la zi Stâna TV. A apărut și dezmințirea Claus Iohannis. Exact, așa. Wow. Deci, absolut firesc, da? Eu văd în fiecare dimineață. Mamă, ce mai râdeau toate telegramele, telegram occidentale, toți analiștii occidentali, de România, că n-a fost în stare, n-are un radar să descopere o dronă de spionaj. Deci, a făcut mai rău României ca stat NATO și a permis această exploatare în orb, cum spunem noi ca specialiști, a unei acțiuni de propagandă strategică, de comunicare strategică. Da, domnule, rușii, dacă noi suntem la ora actuală atât de bine blindați că suntem membri NATO, dar rușii, dacă găsesc o singură fisură, vă spun eu că ne atacă și pe noi, și pe moldoveni, și pe polonezi. Aia e datoria. Bun, acum poți și eu să zic ceva? Poți să rog, profesor. Mulțumim, pe aia vorbim 10 minute, lasă-mă și pe mine. Pentru telespectator, nu pentru dumneavoastră. Geopolitica Mării Negre este extrem de complicată de la tratatul, nu știu foarte bine franceză, să nu te zic. De la Montreux. Montreux numărul 123, care stabilește că strâmtorile aparțin... Nu știu. Da, am văzut că ești de știm, dacă îi poți continui. Care stabilește că strâmtorile sunt teritorii ale Republicii Turcia, deci nu au caracter internațional, iar navele de război străine nu pot sta decât 30 de zile în Marea Neagră. Pentru că, în mod normal, dacă mutam flota americană din Mediterana la Constanța, se termina războiul. Sunt
Sunt 400 de kilometri. Dacă venea flota. De linie. Da. Trăgeam, se numește, poți să continui? Se numește de la cel ce încoace mușcătura de burta balenii. Deci din Marea Neagră de la Constanța trăgeam în Moscova 480 de kilometri. Se termina război. Rușii n-au nevoie de asta. De-aia proiectul mai vechi, pe care nici ei nu l-au înțeles la vremea lor, când spunea Traian Băsescu, știu numele odiosa, dar nu e cazul tău, poate a domnului Harman, în care spunea, domne, să internaționalizezi Marea Neagră, că e lac rusesc. Pentru că Marea Neagră atunci funcționează flotele țărilor riverane. Am băgat noi și Moldova, dar ei n-au săracit nimic. Și atunci cea mai mare flotă, turcii au Mediterana, nici nu ține aici, două submarine și în rest pescuit, restul bazei turcești e în Mediterana. Și atunci Marea Neagră, bulgarii nu mai au flotă, noi nu avem flotă, e una singură rusească care rupe tot. Și atunci e lac rusesc, din punct de vedere strategic. Noi încercând să schimbăm asta, proiectul, care iarăși revine, și aici am întors la domnul Harman și îi dau perfectă dreptate, revine tot într-o strategie ca să legăm trei mări cumva. Dar tot să includem internaționalizarea cumva, ca să vină cineva la Constanța aici, dintre aliații. Pot veni terestru, dar nu cu nave. Dacă a venit un crucișitor american, s-a terminat film. Am înțeles? Nu mai zic un portavion. Gata, pa, la revedere. Și atunci joaca se face la ofinețe și de propagandă de asta. Și de... Da. Dar nenorocirea din România, că se joacă și câteodată și în cheie politică, da, și în necunoștință, și în prostie, de ajunge un... Bă, e filme cu proști. Deci o dronă e făcută de spionaj să nu fie detectat. Da? Ce o găsește primarul și când primarul se pișe pe ea și isteriză în România. Hai, nu vorbi așa, că... Cum? Mă trezesc la... La CNA. CNA, lasă-mă. Bine, mă, cum să zic? Bine, a găsit-o primarul. Și așa suntem amândoi la CNA. Păi, vă și place. Și dai poze de acolo, imagini cu două crești rupte și zice, bă, vă dați seama, vin rușii. Păi să dea Dumnezeu, dacă aveam norocul ăsta în istorie, numai așa să vină rușii, era perfect. Și dacă mai devine tâlvăr, devine Iocanise, nu, o dăm mult. Joacă, într-adevăr, acolo sunt de acord, că au făcut-o internațional. Nu e vorba că e de vină cineva în chestia asta. Comunicarea a fost catastrofală. Exact. Comunicarea a fost catastrofală. Asta imaginea cu care rămâne după acest eveniment, că președinția României, exact. Administrația prezidențială, e catastrofală. Exact. Imaginea armatei e pătată. Nu, dar o văd într-o agresiune în care de două luni de zile armata e desfințată, făcută țândă, n-are aia, n-are aia. Păi n-ai văzut raportul Reper, că l-au scos în același timp. N-ai văzut raportul Reper? Mai vine și o bombiță de asta ce esteriza țara, ăia niște păcălici, omoară și cu pensii militare. Aici sunt complet de acord cu tine. Face parte, dar acest model de propagandă de război care trebuie să reamintească lumii că Marea Neagră este crucială pentru terminarea acestui război nenorocit de agresiune rusă. Și pentru NATO și pentru tot. Nu mai discutăm. Dar în tratatul de la Montreux, ca să nu uităm și văd că îl cunoști foarte bine, scrie, în timp de război se închid Turcia, închide Bosfor. Bosforul, da. Scrie, e obligat. Și de ce nu l-a închis acum? Ca să-ți dau o notate. Nu, l-a închis pentru marina militară. E bine, a golit Marea Neagră. Nu l-a închis pentru vasele. Păi nu l-a închis ca să plece rușii din Siria unde o să intre ei. Dar discutăm altă dată. Bun, aia discutăm altceva, dar pentru noi, drama este că în acest moment, exact cum ai spus tu și ai explicat perfect, lacul rusesc, din punct de vedere strategic militar, permite bombardamentele acestea sălbatice rusești. Care sunt la practic, ai văzut, la 30 de metri de granița română. Domnul Harman, nu dau o noutate. Odată cu cucerirea Crimeei în 2013, ne uităm pe granițele maritime și îți dăm seama că toate Marea Neagră e rusească. Nu e un secret militar pe care vi-l spun. No. Aviația și NATO va fi lovită cu aviații din Crimeea care portă avionul Europei. Vor vorbi bazele NATO din Turcia și din Italia. Noi nu ne dăm seama că într-o oră este la Constanța. Spune-ne ce e cu hărțile astea, că tu ni le-ai trimis. Da, sunt 80 de, peste 80 de localități, toate românești, cu etnici români acolo. Etnici români în Ucraina, care au fost lovite. Și ca să terorizeze un pic, dar vedeți, facilitățile purătoare în general au fost țintite de către dronele Shahed rusești, proveniență iraniană. Deci vedeți că în urma unui acest atac, ca să nu înțeleagă lumea că avem descui psihopați în România, că România special a trimis rușii o dronă și ne-a lovit pe noi. Noi e un măcel acolo în Ucraina cu dronele astea și fragmente din ele au scăpat și la noi. Ca să nu credem acum, mamă, rusul a dat drona, știi, ca bomba nucleară lui Ceaușescu. Știi de astea, mituri de astea. Lariuața a scris o carte întreagă despre manipularea deci care s-a întâmplat cu localități și pe mine mă doare că e lovită, că e un război ucrainean, dar mă doare că oamenii de acolo vreau să vă întreb așa, că este și această variantă, da, era nevoie de un pic de emoții, o lansează chiar și Ion Cristoiu în cel mai recent comentariu al lui.
Era nevoie de niște emoție la nivel internațional apropo de războiul din Ucraina, pentru că Ucraina are în continuare nevoie de fonduri, pentru că Biden, administrația Biden, încearcă să treacă prin Congresul American un ajutor de 24 de miliarde de dolari pentru Ucraina. Ultimul ajutor pe care îl mai poate acorda actuala administrație până la alegerile viitoare. Da? Și atunci există și se avansează și această ipoteză. Dom'le, frontul merge prost, da? Nu e contraofensiva ce trebuie. Contraofensiva s-a cam făsit. S-o spune mai adeaptă. Încep să iasă generali americani care spun: ne-am înșelat în predicțiile noastre, am crezut că o să fie mai puternic. Va avea loc o contraofensivă și aia determinantă. Și nu e determinant. Și nu e. Îmi place că ești insit, e corect. Nu e propaganda aici. Da, așa. Asta e. În contextul ăsta putem să ne gândim că poate NATO a vrut să exagereze un pic, s-a făcut acest joc, să-i spunem, de imagine, tocmai pentru a impresiona, hai să spunem așa, contribuabilul american, lumea occidentală, pentru a da un nou moment de atenție mare, de focalizare a atenției asupra Ucrainei și să zică contribuabilul american: hai mă, dați-le în continuare bani, că uite, ăștia nebărnici, ăștia de ruși, mai au puțin și intră în România. Eu nu cred că NATO avea un laborator de proiecte speciale, că astea sunt direcțiile de proiecte speciale din diverse ministere. Păcat că Ministerul Apărării nu are un laborator de proiecte speciale de acest gen. Ați auzit dumneavoastră de Nu, vă spun eu că n-are. Laboratorul de proiecte speciale al NATO nu are capacitatea logistică și cultura umană de a crea așa ceva. Ceea ce a fost aici a fost efectiv greșeală de comunicare. A fost din partea, vorbesc din partea autorităților române. De ce insista Kuleba? Kuleba știa de acest proiect special. Știa că în jurul inițiativei summitului de la București se va crea un eveniment. Bineînțeles că el nu știa proiectul special, că nu știe, nici șeful statului american nu știe. El semnează un buget și după aia vin specialiștii și fac proiectele speciale pe care nu le știe nimeni decât ei. Pui emoția pe știre. Kuleba, bineînțeles că a înțeles că ăla era evenimentul. Ca să-l pui pe agenda publică. Și ca să-l pui pe agenda publică. După ce ți-e șeful statului român. Ce bună e emisiunea asta, e lecție. Așa? Exact. Da, după ce iese șeful statului român, da? După ce iese primul ministru, după ce iese ministrul întâi iese ministrul apărării și spune. După ce iese ministrul de externe, doamna Lumința Odobescu de la Viena sau unde era în Europa, nu mai știu unde, domne, nu e nicio dronă. Bineînțeles că ministrul de externe Kuleba înțelege că ăsta este evenimentul de incandescență în jurul inițiativei celor trei mări. Ăla e glonțul de aur și plusează spunând ce? Că are și dovezi. Nu avea domnul nicio dovezi. Ca aprobă că l-a găsit un primar și câinele dânsul. Să dea rog deci, Dumnezeu și să aibă România 12 ani ca voi și dacă aș spune trebuie și eu cred că a fost o simplă greșeală. Emoții, dacă e să mă gândesc, ca să continuu lanțul absolut impecabil al vostru e. Și noi aveam nevoie de emoții pentru că poporul român a uitat de Ucraina. Am fost inflamat la început, acum îi bat pe ucrainieni, pe refugiați, mai avem, bă, să se mai duc acasă. Nu, suntem singuri în situația. Nu, singuri. Polonezi. Deci polonezii nu-i mai suportă. Tu știi ce impresia poloneză? Știu, da. Domnul profesor, imediat. De când i-au ridicat statuile lui Bandera, polonezii sunt înnebuniți. Îți dau cadou câte cărți vei de Bandera, scriu eu că mai mult decât s-a spus. Eu mă revin și cu asta închei. Și România poate avea nevoie de așa ceva. Dar să ajung să cred că eu mi-am programat și să vină patru table aici, e mult. Îți dau un caz de propagandă de război, că mă pricep foarte bine. În al doilea război mondial, pentru a ține trupa emoționată, erau, și motivată. Și motivată, erau oameni de la informații care veneau și pozau oameni care au evadat din lagările sovietice. Povesteam niște atrocități încât ai noștri nu vreau să se predea nici morți. De se face. Pun de partea alta, am făcut-o și Germania și Bitefiu. Atacuri false, ca să pare agresiune. Da, sunt mii de scenarii. Dar de la, încă o dată spun, Gugu, așa asta, să paralizezi o țară. Ar fi bine dacă era un scenariu așa, dar nu văd ca să aibă forța încât să trimită din Ucraina 3-4... Aș vedea, e plauzibil, nu vreau să acum spun, ca ucrainienii să încerce ce au încercat cu Polonia, cu România, să ne bage într-un război, să dea câte una rusească. E o plauzibilitate aici. Ucraina are mai multe arme de proveniență rusească decât noi, sau sovietică. Adică oricând poți să dai cu de-aia, zici, nu e a mea. Multe. De-aia statul român, cred că nu a greșit de data asta și nu s-a grăbit. Încă o dată spun. Dar asta e senzațional, să mi-a plăcut cu ce drepte mari.
Păi nu, așa da, s-a grăbit pentru că șeful statului a declarat clar de marți dimineață că nu există nicio dronă căzută pe teritoriul poporul, că este un deștept, ca să nu zic un tâmpit, la televizor și zice știri n-au atacat păi rușii. Păi, domnule, răspândirea de panică provoacă mai multe victime și pedepsite penal. De apare unul n-au atacat rușii. Iar până acum suntem în fața unei altfel de... E oficială. Nu, am înțeles. Dar e un soi de... Pe mine mă ia așa un frison gândindu-mă că, bă, stai puțin, ăștia la vârful statului sunt cam bâlbâiți. Da? Nu prea știe stânga ce face dreapta. Nu prea știu să comunice. Realitatea este că Iohannis a ieșit foarte prost de aici. Președintele Iohannis a ieșit foarte prost. Ești cam tulburat așa. Bă, ea nu știu ce se întâmplă. Păi exact. Adică totuși e vorba de... E totuși șeful CSAT-ul. CSAT-ul. Da. Ai servicii de informații. Voi nu vedeți tăcerea agenților de influență a diverselor servicii de informații din România? Voi nu vedeți tăcerea? Voi ați observat de două zile că nici SRI-ul nu și-a trimis unitățile militare de presă, nici SIE, nici nu și-a trimis nimeni pe nimeni? Eu zic să pune, acum ai luat și pe pompieri că-s militari, să prindă drona. Hai mai mă nebunit. Eu zic că în următoarea perioadă... Cum nu, e o lecție de comunicare. E o lecție de comunicare. Este un eșec de comunicare. De acord cu tine. Din păcate, așa cum se întâmplă în dulcele stil românesc, să spunem, în toată chestiunea asta, vom vedea că după Crevedia, ați văzut că de fiată aflăm că mai e un depozit de GPL, că mai e o scurgere de gaze, acum e isteria cu scurgerile de gaze. Nu, dar acum am descoperit că depozitele Doldurea sunt în mijlocul orașului. Nu, da, noi atenție! Bine, noi suntem țara în care și benzinăriile sunt chiar în mijlocul buricul târgului. Buricul târgului, e benzinărie în Dorobanți. Deci dacă sarea aia are 7 blocuri și 5 magazine sunt... S-au terminat, da. Dincolo de asta, vom vedea în următoarea perioadă că vor apărea din ce în ce mai mult fragmente de drone. Da. Da? Vom vedea. Vom vedea. Vom vedea. Pe peste tot. Mai apare unul și zice... De la exact. Este exact ca la OZN-uri. Exact pe principiul OZN-urilor. Nu, pleacă un balon aici... de... Nu, nu, o clipă. Pleacă un balon de măsurat metro. Da. Se sparge, pentru că baloanele se sparg la un moment dat, Dumnezeule mare, așa. Cade și el cade, ia foc și o lumină căzătoare. Uite OZN-ul. Da, dumne, cade tabla. Dar s-a supărat domnul Tricescu, mie, Robert, pot să-i spun că ne știm de mult. Dar să zic că am devenit mai circumspect, având în vedere războiul ăsta hibrid, și o să vă aduc în aminte un alt episod care pe mine atunci m-a cam traumatizat și iarăși s-a făcut o vulvă prostească. În urmă cu 3-4 luni, începuse războiul, un accident nefericit a dus la moartea 5 militari români în elicopter. Țineți minte. Da, când a căzut elicopter. 3 zile au crăpat televizoare, n-au lovit rușii cu armă secretă, nici nu vrem să spunem, n-am putut să ne ridicăm. Bă, niște tâmpenii de m-au obosit. Și de atunci, în zona asta de război... Și ce a fost până la urmă? Accident. Accident. A dat cineva un raport complet? Da, și vine. Oficial nu este nimic. La fel ca și cu mina aia din Marea Neagră. Problema cea mare în România... De-aia încep când am auzit că s-a dus primarul, a găsit-o. I-a obligat pe ăsta să ducă pe ministrul, pe șeful armatei, să stea prin gropile alea pe acolo, a găsit două table, a zis primarul, eu sunt șeful, mă, eu stata lor. A știut unde și am găsit eu în grădin. Dacă ai o armă sofisticată... Cu groapa făcută și că au ascuns Ministerul Apărării ca să nu găsească nu știu cine. Da, hai mă, lasă-mă, văd tu chiar crezi așa ceva. La Șopron TV, n-am auzit. Suntem în plină conspirațiune, ca să zicem așa, vorba lui Nenea Ian. Lasă-mă Șopron TV, tu ții minte când a fost cu Prigojin, că Gâdea își luase bilet de Moscova, l-a așteptat pe Prigojin să intre, că dacă face revoluția acolo. Deci lasă-mă cu analiști de ăștia. Da, haideți, nu. Să nu ne luăm fiecare cu barca lui. Da, fiecare cu Cioban. Păi da, cum să-i spun? Cioban TV, cum să-i spun? Da. Nu, Pescuitor TV, ce să-i spun? Uite, o să te întreb după că nu m-am pus cine sunt. Așa, te rog. Da, suntem la finalul... A și trecut emisiunea, nu? Da, suntem la finalul unei emisiuni, dar și zic eu și la finalul unei etape din această discuție apropo de drone. Eu spun așa că e cu va urma. Nu că am citesc în vreun glob de sticlă, dar știu eu cum se întâmplă în toată treaba asta. Din august începând s-a scăpat primarul și a precizat, ați precizat mai devreme unul dintre voi, mai fusese o dronă pe acolo. Da. Primarul a zis... A trebuit peste Șopron, a zis. Dar n-avea norocul atunci. Autoritățile au spus, liniște, mă. Taci, mă, nu zi nimic. Acum primarul ce băi, eu trebuia să spun că mai, n-am văzut-o numai eu, au văzut-o și ceilalți din zonă și m-ar fi înjurat ăștia. Deci din august... Știa că o să cadă ceva. Exact. A avut noroc. Cât ori mai fi trecut, Robert, ori mai trece. Drama este, cum zicea primarul, ca să închidem această notă optimistă, atenție, că totuși țara și România există. Da. Și domnule, am pe telefon, vă arăt, telefonul unui general de armată. Da. Eu vă zic a fost genial. De la drone militare care și altceva, în România ultima modă ce ți se filmezi e nunta cu drona de sus. Acum a devenit tot specialist în drone. Așa că nu mai... e ceva mare care zboară și bubuie, nu?
Începe show-ul Mădălin Ionescu Show, ora 21, cu Mădălin Voicu. Nu ratați următoarea emisiune aici pe Metropola TV. Ne revedem curând, toate bune! Toți trei, ne taie, Mădălin!